Lydia întotdeauna părea că în viață nu există loc pentru alegere. Fiecare are destinul său și calea sa, oricui se va găsi o ocupație potrivită. Ea citea cărți, se uita la filme, vorbea cu prietenii, asculta și, uneori, chiar asculta conversațiile altora. Cu alte cuvinte, Lydia era observatoare. Ea, atât în copilărie, cât și ca tânără adultă, nu a înțeles niciodată aceste veșnice, străine ei, chinuri ale alegerii. Cum poți să nu știi cine vrei să devii în viitor? Cum poți să nu înțelegi unde este locul tău? Lydia nu înțelegea astfel de întrebări. Ea știa întotdeauna ce o așteaptă. A crescut într-o familie de medici. Încă din copilărie, a văzut cum părinții ei, amândoi doctori, își dedicau viețile ajutându-i pe alții. Adesea se întorceau acasă obosiți, dar cu strălucire în ochi și povesteau despre viețile salvate și pacienții recunoscători. Lydia visa să le calce pe urme și să devină și ea doctor, fără să bănuiască măcar că ceva ar putea să nu meargă bine. Nu a reușit să intre la institutul medical din prima încercare. Oricât s-ar fi pregătit Lydia pentru admitere, oricât de mult s-ar fi străduit să învețe tot ce era necesar, a fost în zadar. S-a dovedit că medicina nu este un lucru atât de simplu. Desigur, în copilărie totul părea mult mai simplu. Părinții se întorceau acasă obosiți, dar mulțumiți. Îi povesteau fiicei despre pacienți, împărtășeau povești interesante și niciodată nu își permiteau să fie excesivi. Dacă nu reușeau să salveze pe cineva, Lydia nu știa nimic despre asta. Părinții credeau că nu este bine ca fetița să știe astfel de detalii despre munca grea a medicilor. Poate că astfel le-au făcut fiicei un deserviciu. A crescut și nici măcar nu bănuia că medicina este o muncă grea. Părea că un doctor este doar o suflet bun, dar în realitate totul era mult mai complicat. Lydia era dezamăgită, dar nu se dădea bătută. A decis că va dedica un an liber studiului și va încerca din nou să se înscrie. Dar viața avea propriul său plan. În timpul pregătirilor pentru examenele viitoare, s-a întâmplat ceva neașteptat. Lydia l-a întâlnit pe el. Oleg era un băiat înalt și robust, cu o inimă bună și un râs contagios. S-au cunoscut pur și simplu la o stație de autobuz. S-au plăcut imediat și aproape simultan au realizat că soarta însăși s-a amestecat în viețile lor. Și cine erau ei ca să se certe cu soarta? Studiul a trecut pe plan secundar, iar Lydia s-a dedicat unei părți mult mai importante a vieții, familiei. Relația lor s-a dezvoltat rapid, atât de repede încât curând Lydia a realizat că este însărcinată, iar despre avort nu putea fi vorba, așa că a început să se pregătească pentru naștere. De fapt, nu era vorba doar despre avort, ci și despre admiterea la universitate. Lydia a realizat că nu va reuși, dar nici nu se gândea să renunțe la visul de a ajuta oamenii. S-a înscris la colegiu pentru a deveni asistent medical, când era în a doua lună de sarcină. Viața mergea înainte. Lydia și Oleg s-au căsătorit. După nuntă, au cumpărat un apartament în suburbie prin credit ipotecar. Lydia învăța, iar Oleg făcea reparații. Lucrurile nu mergeau ușor, dar erau plini de hotărâre să creeze un cămin confortabil pentru viitoarea familie. Lydia a născut un băiat pe care l-au numit Maxim, în cinstea străbunicii tatălui. Primii ani de maternitate au fost plini de bucurii, noi descoperiri, dar și dificultăți. După ce a terminat studiile și a obținut diploma, Lydia a luat o pauză în carieră. Dorea să vadă cum crește fiul ei. Când Maxim a crescut, Lydia a decis să revină la muncă. S-a angajat ca asistent medical la ambulanță, unde o așteptau apeluri care necesitau reacție rapidă și profesionalism. Oleg, pentru a-și întreține familia, s-a angajat să lucreze prin rotație și adesea nu era acasă. Lydia, desigur, îi ducea dorul soțului, dar înțelegea că este necesar. Se străduia să mențină ordinea în casă, să aibă grijă de fiu, să fie o soție bună. Totuși, în ciuda tuturor eforturilor, Lydia se simțea nefericită. Mai bine zis, nu simțea fericirea. Nu era rău, dar nici bine. A luat în greutate, iar acest lucru o apăsa. Umflăturile o chinuiau din ce în ce mai des, cam la fel de des cum îi venea să mănânce sărat sau dulce înainte de culcare. Principalul ei divertisment devenise mâncarea, iar principalul scop al vieții, să se așeze cât mai repede în fața serialului preferat cu un pachet de chipsuri. Lydia ieșea rar din casă, petrecând cea mai mare parte a timpului îngrijind familia și gospodăria. Viața îi se părea monotonă și plictisitoare și trecea neobservată.
Iată că și Maxim a crescut și aproape nu mai necesita atenția ei. Era absorbit de propriile sale activități. Oleg era tot mai desplecat de acasă. Treburile casnice se rezolvau cumva automat. Lidia s-a obișnuit atât de mult cu totul, încât a încetat să mai observe ce se întâmplă chiar lângă ea și, așa cum se întâmplă adesea, foarte și foarte în zadar. Nina a lăsat deoparte ceasca de cafea. Lid, cât poți? Lasă în pace biscuiții aceia. Lidia s-a simțit stânjenită și a îndepărtat încet mâna, de parcă nu plănuia să ia al cinilea biscuit. A dus mâna spre dreapta, iar aceasta s-a întors încet la loc. Lidia și-a aranjat o șuviță de păr și a spus încet: ce biscuiți? Eu mi-am aranjat ceasca. Nina a dat din oți: nu știi să minți. De curând, Lidia a făcut o nouă prietenă, Nina, care îi provoca sentimente amestecate. S-au cunoscut la un apel de urgență. Echipa Lidia a primit un apel urgent de la o femeie singură de 40 de ani pe punctul de Aleșina. Așa cum s-a dovedit, la sosire, Nina era acea femeie pe punctul de Aleșina. Se înfometase cu diete. Câteva zile a băut doar apă. Și iată rezultatul. Și deși se poate spune că apelul a fost fals, Lidia, fiind asistent medical, nu s-a supărat pe noua cunoscută. I-au pus o perfuzie, au purtat o discuție despre daunele unor astfel de diete și deja putea să o uite, dar ceva a prins-o pe Lidia. Au început să vorbească și-au schimbat numerele de telefon, iar acum sunt bune prietene. Unii locuitori ai satului în care locuia Lidia nu aveau o părere prea bună despre ea, când au aflat că Lidia s-a împrietenit cu ea. Spuneau că este o răutăcioasă și, în general, nu cea mai plăcută persoană. Dar Lidia a reușit să vadă în ea o prietenă loială și bună. După câteva luni, iată-le cum beau liniștite cafea în bucătăria Lidiei, soțul la muncă, fiul la școală, iar gazda modestului cămin are o zi liberă. Cel mai bun moment pentru a invita o prietenă la cafea și a asculta povești captivante din viața ei. Nina avea tot ce Lidia visa chiar și să-și imagineze: bărbați, romane amețitoare, călătorii, petreceri. Nina era frumoasă, slabă și mereu înconjurată de atenția publicului. Viața ei era plină de evenimente interesante și aventuri. Lidia, desigur, îi invidia, dar nu recunoștea asta nici măcar în fața ei. Lidia și-a strâns buzele, nu o mint, și în general, și-a curățat gâtul: de ce-ți pasă de biscuiții mei? Apropo, eu i-am cumpărat. Nina a dat din cap Lidia: da, nu îmi pasă de biscuiți. Eu de fapt nu îmi pasă de nimeni, decât dacă... A tăcut și a dat din cap. Decât dacă mi-e puțin milă de tine. Lidia nu se aștepta să audă astfel de cuvinte. Nu, știa că, poate, Nina o privește cu milă, dar nu se gândea că aceasta va recunoaște asta. Și încă în acest fel. Pofta de mâncare a dispărut imediat și chiar a devenit neplăcut să se uite la biscuiți. Știa Lidia că a luat în greutate? Ei bine, de fapt, are o oglindă acasă. Bănuia ea că nu arată prea bine. Ei bine, desigur, același răspuns. Totuși, este acesta un motiv să o compătimești? Lidia a dat din cap cu supărare. Nu am nevoie de milă, nu este niciun motiv. Nina a dat din cap. Da, ai dreptate. Nu, dar mi se pare că trebuie să te, cum să spun, să te trezești. Pur și simplu mi se pare că stai pe loc. Casă, muncă, casă și din nou muncă. Nu mai ești nicăieri. Și biscuiții aceia au înlocuit totul pentru tine. Lidia a făcut o grimasă. Nu e adevărat. Și în general, nu îmi plac biscuiții atât de mult. Doar am scos cafeaua. Dar, Lidia, nu te face că nu înțelegi despre ce vorbesc. Nu este vorba despre biscuiți. Asta e doar un exemplu. Stai mereu acasă. Trebuie să ieși din această vizuină. Lidia a zâmbit. Unde? Peste tot. Trebuie să ieși mai des din casă. Dar eu. La fiecare 2 zile. Lidia, a întrerupt-o Nina, munca nu se pune la socoteală. Ar trebui să mergi la cinema, la teatru, la niște cursuri. Poate. S-a înroșit puțin la sală. Ei bine, e scump, a spus Lidia, ca și cum ar fi tăiat. Și nu am timp. Dar la ce ți-a timpul? Fiul este ocupat cu ale lui, soțul în misiune permanentă. Lidia înțelegea perfect că Nina avea dreptate, dar nu era pregătită să recunoască asta. A dat din mână sub privirea insistentă a prietenei,
A băgat în gură biscuiți întregi și a schimbat subiectul. Bine. Vom vedea. Mai bine spunem ce s-a întâmplat mai departe. Cum este acest nou tău iubit misterios? Nina a tăcut, dar în cele din urmă s-a predat. Era evident că Lidia nu vrea să discute despre ea și viața ei, iar dacă nu vrea, este dreptul ei. A suspinat și s-a întors la subiectul anterior. Noul meu bărbat este cel mai bun din lume, frumos, inteligent, cu bani. Se pare că se pregătește să-mi facă un cadou scump. Da, ce? Un telefon nou sau? Lidia și-a acoperit gura cu mâna. Nu, o mașină. Ia mai sus, a spus Nina cu mândrie. O casă. Lidia s-a relaxat complet și-a sprijinit bărbia pe pumni și a ascultat cu interes povestea despre noua dragoste a prietenei. A ascultat și s-a lăsat absorbită de evenimente. Poveștile Ninei sunt aproape ca un serial. Oleg s-a întors acasă de la muncă pentru câteva zile. Așa cum se întâmpla adesea, Lidia a pregătit masa pentru această ocazie, a cumpărat șampanie, a gătit mâncarea preferată a soțului. Când fiul a petrecut timpul necesar cu părinții și s-a retras în camera lui, iar alcoolul a lovit trădător în cap, Lidia a decis să înceapă o conversație neobișnuită. Se gândea la ceva, răsucind paharul în mâini, nu se uita la Oleg, dar se adresa exact lui. În ultima vreme mă simt ciudat. El nu a prins tristețea din vocea soției, a continuat să mănânce gustările pregătite special pentru el și a întrebat cu neplăcere de ce. Acum câteva zile am avut o conversație ciudată cu Nina, dar tu o știi. Aceasta este noua ta prietenă, da? Cea care nu a devenit pacientă. A răspuns ea fără interes. Și ce conversație ați avut? Ea mi-a sugerat. Lidia s-a uitat brusc la soț. La naiba. Nu mi-a sugerat, ci mi-a spus, așa cum este, mi-a spus, ei bine. Ce? Tot așa, fără un interes deosebit, a întrebat el. Ei bine, mi-a spus că trebuie să-mi iau viața în mâini. Ei bine, și tu, nu ești tu în mâinile tale? A întrebat el cu un zâmbet. Lidia a trecut cu vederea săgeata. Cred că înțelegi și tu despre ce vorbesc. Nu, a răspuns el, mestecând fără grijă. Acum Lidia a zâmbit și a dat din cap, permițându-și o glumă. Nu cumva nu-ți pasă deloc de faptul că soția ta s-a lăsat? A apărut o amantă și toată atenția s-a îndreptat asupra ei? Oleg s-a oprit. A urmat o tăcere apăsătoare, pe care o încălca timid doar ticăitul ceasului. Pe obrazii lui au apărut vene, s-a șters pe față cu un șervețel și a împins farfuria de la el. Nu aș face niciodată așa ceva, a răspuns el cu încredere. Nu voi permite ca familia noastră să treacă prin așa ceva. Niciodată. Nu vă voi părăsi niciodată. Nu sunt așa. Eu. A închis ochii și și-a ascuns fața în palme. Lidia nu a înțeles reacția soțului, a fost surprinsă de izbucnirea lui bruscă de emoții, dar în același timp a fost și fericită de acest răspuns. Nu avea de ce să se îngrijoreze, deși înainte nu era vorba de îngrijorare. Totuși, a fost plăcut să se asigure că Oleg o iubește cu adevărat și nu are de gând să o înșele. Lidia a zâmbit modest, l-a sărutat pe soț, a început să strângă farfuriile de pe masă, ca și cum ar fi spus că seara de familie s-a încheiat. Totuși, în ciuda cuvintelor lui, Lidia a simțit că între ei s-a creat o fisură. Nu putea înțelege de ce gluma ei a provocat o reacție atât de tumultoasă. Poate că Oleg ascunde ceva, sau poate că l-a deranjat atât de mult neîncrederea ei. A decis că trebuie să clarifice această întrebare. A doua zi seara, când Maxim dormea deja, Lidia și Oleg s-au așezat să vorbească, iar Lidia a decis să afle ce se întâmplă cu adevărat în sufletul soțului ei. Oleg, a început ea, reacția ta de atunci, ei bine, în seara aceea, când te-ai întors de la muncă. Nu am vrut să te supăr cu gluma mea, pur și simplu în ultima vreme mă simt puțin nesigură, a început Lidia. Oleg a suspinat, s-a uitat în ochii ei. Înțeleg. Pur și simplu. M-a deranjat cu adevărat. Nu ți-am spus asta înainte, dar probabil că a venit timpul. Lidia i-a luat mâna. Ei bine, spune-mi. Vreau să înțeleg ce te îngrijorează. Și, fără să stea pe gânduri, Oleg a povestit. Îți amintești că ți-am spus că am crescut fără tată, așa că am omis câteva momente. De fapt, tatăl meu a fost,
doar că ne-a părăsit pe mine și pe mama pentru o altă femeie. A plecat din familie și imediat s-a aruncat în alta. Nu ne-a ajutat și, se părea, ne-a uitat pentru totdeauna. Noua lui soție i-a mai născut încă 2, și el a dispărut pur și simplu. Nu poți să-ți imaginezi ce am simțit atunci. În acele vremuri mi-am promis că nu voi proceda niciodată așa cu fiul meu, iar tu ai spus despre amantă, și eu, te rog, nu am înțeles că a fost o glumă. Nu vreau să te îndoiești de mine, Lidia. Te iubesc pe tine și pe Maxim mai mult decât orice pe lume. Lidia l-a ascultat pe soț, iar inima ei s-a umplut de compasiune. A înțeles că reacția lui a fost provocată nu doar de o glumă prostească, ci și de o profundă neliniște interioară. Nu știam. Mulțumesc că ai împărtășit. Și tu mă iartă. Nu voi mai glumi așa. El și-a strâns buzele. Sper că astfel de conversații dificile s-au încheiat. Nu mai este mult timp până la următoarea misiune și mi-ar plăcea să-l petrec în bună dispoziție. Lidia a dat din cap în semn de aprobat. Totul va fi bine, a observat ea filozofic. Ziua a început prost. Lidia a dormit, s-a pregătit în grabă pentru schimb și s-a învârtit atât de mult încât a observat că a uitat telefonul acasă abia când a ieșit la primul apel. Observând, părea că un astfel de detaliu o făcea să se simtă imediat neliniștită, inconfortabil și îngrijorată. Ce înseamnă pentru lumea de astăzi un om fără telefon? Exact același lucru ca un om fără mâini. Prima jumătate a zilei, Lidia nu putea să-și găsească locul. Dar ce se întâmplă dacă i s-a întâmplat ceva lui Maxim? Nici măcar nu va ști. Dar dacă mamei s-a făcut rău și sună disperată la Lidia pe telefonul care sună în gol undeva în apartamentul gol? Dar dacă Oleg a avut probleme și sună la Lidia, iar ea nu știe nimic? La al treilea apel, Lidia a observat că încep să-i tremure mâinile. Trebuie să ia o decizie. Oleg nu a reușit să plece la muncă, dar Lidia nu se baza pe el. De obicei, la acea oră din zi nu stă acasă, îi place să meargă la pescuit dimineața de vreme și să se plimbe prin parc în timpul zilei. Era puțin probabil să-i ceară ajutorul. Lidia a cerut unui coleg să-i sune numărul și, așa cum era de așteptat, nimeni nu a răspuns. De pe telefonul colegului, a sunat la soț, dar nici aici norocul nu a fost de partea ei. Oleg nu era obișnuit să răspundă la numere necunoscute. La mijlocul zilei, când părea că Lidia este gata să ceară liber de la muncă, s-a întâmplat un miracol. Un apel aproape de casa Lidiei. Ambulanța a fost chemată de o femeie în vârstă, iar Lidia spera că nu i s-a întâmplat nimic grav și că va reuși să scape acasă, și așa s-a întâmplat. Ușa a fost deschisă echipei de o bătrână destul de energică. Ei bine, în sfârșit ați venit, a murmurat ea nemulțumită. Echipa s-a privit. Doctorul de la ambulanță a întrebat ce s-a întâmplat. Bătrâna a dat din ochi. Cum adică? Trebuie să ajung la doctor. Ce s-a întâmplat? A repetat colegul Lidiei întrebarea. Dar bătrâna părea că nu-l înțelege. Trebuie să ajung la doctor. Sunt programată. Du-mă la policlinică. Lidia s-a încruntat. Ce suntem noi aici? Mașină de taxi? Bătrâna a început să plângă, încercând să-și susțină punctul de vedere, spunând că au obligația să o ducă. Apelul de urgență este dreptul ei. În timp ce colegii încercau să o convingă pe bătrână, Lidia a găsit timp pentru planurile ei, convinându-se că cazurile sunt grave, dar nu în ceea ce privește sănătatea pacientului. A lăsat disputa cu bătrâna colegilor și a coborât. A sărit în ambulanță și l-a privit cu milă pe șofer. Goș, salvează-mă! Și unde sunt ceilalți? A întrebat el surprins. A dat din mână. Da, acolo. Bătrâna e nebună. A decis că suntem șoferii ei personali. Nu am nevoie de mine acolo. El a râs. Și ce vrei? Du-mă acasă, te rog. Dar eu ce sunt? Șoferul tău personal? A întrebat el râzând. Ei bine, te rog, cât mai este puțin timp. Știu unde locuiesc. E aproape. Am nevoie foarte mult. Și ce ai acolo? Vrei să-ți prind soțul cu amanta? Lidia a dat din ochi. La naiba cu tine. Am uitat telefonul acasă dimineața. Bineînțeles, știi cât de greu este fără telefon. El a gândit puțin, dar în cele din urmă a fost de acord. Bine, 2 minute acolo, 2 acolo, 2 înapoi. Clar. Ea a zâmbit fericită.
Mulțumesc. Să mergem. Și a apăsat pe accelerație. Lidia a deschis ușa cu cheia, a aruncat o privire înăuntru, a ascultat. La început părea că apartamentul este gol, dar s-a auzit vocea soțului. Oleg vorbea cu cineva la telefon cu o intensitate atât de mare, încât nici nu a observat că Lidia s-a întors brusc. Atunci când ea se pregătea să-și anunțe prezența, a auzit ceva ciudat, s-a oprit pe loc, ascultând. Vocea soțului suna relaxat, chiar jucăuș. Lidia nu-și credea urechilor. Când s-a terminat vorbăria obișnuită și a început o conversație în care numele ei nu era menționat, dar erau cuvinte de dragoste și promisiuni, voi fi curând, iubita mea, a spus el. Da, și eu. Și m-am săturat. Bine, ce să fac? Nu, am nevoie doar de tine, murmura el cu bâlâândețe, iar pentru Lidia aceste cuvinte s-au transformat într-o lovitură sub centură. A pășit încet spre ușă, încercând să nu facă niciun zgomot. Dar frica a stăpânit-o. Fiecare cuvânt, fiecare frază, care plutea în aer, îi atingea sufletul și lăsa o amprentă profundă de durere. A auzit râsul soțului, atât de familiar, în răspuns, și a fost cel mai rău. Lidia a înțeles că lumea ei, care părea perfectă, începe să se prăbușească, ca un castel de cărți, și nu-i mai rămăsese nimic, în afară de amara adevăr pe care nu dorea să-l știe niciodată. Cu picioarele tremurânde, a pășit înainte în camera din care se auzea vocea soțului, a împins ușa cu grijă și fără zgomot, iar în fața ei s-a deschis o imagine pe care nu ar fi vrut niciodată să o vadă. Cu spatele la ușă stătea Oleg, stătea relaxat, de parcă întreaga lume era în mâinile lui. Dar în loc de lume, în mâini avea un mic telefon mobil cu un stilou pe lateral. Zăbovind, Lidia a privit peste umărul soțului și a văzut că vorbea prin video. Acolo, la capătul firului, era o femeie. Aceasta i-a arătat lui Oleg o rochie și se învârtea jucăuș în fața camerei telefonului ei. Și deși Oleg stătea cu spatele la Lidia, ea știa că zâmbește, că îi place, probabil. Lidia a simțit cum totul din interiorul ei s-a răsturnat. Era gata să-i pună mâna pe umăr soțului, dar s-a oprit în indecizie. Partenera lui Oleg a luat telefonul în mâini, iar fața ei s-a apropiat de cameră. Fața ei, cunoscută până la durere, a fost a Ninei, acea Nina, prietena Lidiei. Soția înșelată s-a temut că amanta soțului o va observa, dar, se pare, umerii săi largi au protejat-o pe Lidia. Exact așa cum a promis cândva, să-și protejeze soția de întreaga lume. De întreaga lume, poate că a protejat-o, dar nu de el însuși. În același timp, Oleg stătea tot cu spatele la soție. Frumoasă, îți stă foarte bine, i-a spus el Ninei. Mulțumesc, a răspuns ea jucăuș. Mie atât de dor. Și mie. El a pășit înainte și a căzut pe pat cu fața în jos. Conversația amanților a continuat, dar Lidia nu mai auzea nimic. În urechi îi răsuna ecoul, iubita, frumoasă, mie dor. Aceste cuvinte se învârteau nebunește în capul ei, ca și cum ar fi încercat să o nebunească. A ieșit din cameră, a trecut în hol și a observat vinovatul incidentului, telefonul ei, pe care l-a uitat pe noptieră în hol. Cu o mână tremurând l-a luat și a ieșit din apartament. Ar fi vrut să facă pe că nu s-a întâmplat nimic, dar Lidia nu putea. Cu mâinile tremurânde a închis telefonul. Inima îi bătea în piept, iar în cap îi răsuna ecoul cuvintelor soțului, rostite cu o asemenea bâlâândețe, încât părea că sunt adresate ei. Pășind pe treptele cunoscute, a realizat că fiecare moment din viața lor împreună acum arată diferit, cu o nuanță de trădare. Pe drumul în jos, nu dorea să vadă pe nimeni. Fețele cunoscute păreau străine, ostile. Când s-a așezat în ambulanță, șoferul nu a fost surprins de tăcerea ei severă. El, deși nu știa motivele stării ei de deprimare, simțea că ceva a scăpat de sub control. Lidia se uita pe fereastră, observând cum străzile se scurg pe lângă ea, ca niște vise fascinante, dar inaccesibile. Gândurile despre trădarea soțului și a celei mai bune prietene îi strângeau pieptul, iar, întorcându-se de la fereastră, Lidia s-a uitat la tavan. Gândurile îi zbura ca fluturi într-un borcan. Niciunul nu avea sens, doar haos și absurditate. De ce nu sunt ca Nina? Această frază se învârtea din nou și din nou în capul ei. Invidia față de prietena care strălucea fără gris, vorbind cu soțul ei prin video, se simțea ca o durere ascuțită. Lidia era absorbită de viața de zi cu zi,
de grija pentru fiu, de discuțiile lungi de seară despre muncă, cum putea fi fericită dacă sala de sport și o rochie nouă erau întotdeauna pe locul 2. Una dintre cele mai dureroase gânduri era că Nina avea dreptate. Acea zi a trecut ca prin ceață. Lidia mergea la apeluri, așa cum visa cândva, ajutând pacienții, dar inima ei nu era la locul ei. Și nu este de mirare, să supraviețuiești trădării soțului nu este ușor. Să treci prin trădarea unei prietene este dureros, iar când aceste două evenimente s-au unit într-unul, a devenit pur și simplu insuportabil. Lidia a terminat munca, a ieșit afară, s-a uitat în jur. Aceleași case, aceleași ambulanțe, chiar și fețele, toate aceleași. Seara caldă nu aducea deloc bucurie, voia pur și simplu să dispară din lume. Ea a scos din buzunar telefonul, zâmbind, atât de îngrijorată fără el, iar când a ajuns în mâini, a închis imediat. Și de ce s-a întors acasă? De ce a aflat totul? A redeschis telefonul. Și nimic. Niciun mesaj neacceptat de la soț, nici măcar fiul nu a sunat. Ciudat. Lidia a adunat curaj și l-a sunat pe soț. Tonuri de apel. Îndoieri și acuzații se învârteau pe limbă. Totuși, imediat ce a auzit familiarul alo, totul s-a răcit în interior. S-a împiedicat. Alo. Lidia. Nu te aud. A spus Oleg, intenționat tare, gândindu-se că problema este la conexiune. Alo. A scos Lidia. De ce suni? E totul în regulă? Deși și-ar fi dorit să răspundă cu adevărul, Lidia nu a reușit să scoată niciun sunet. Discursul pregătit a fost uitat. Hotărârea a dispărut instantaneu. Lidia a tăcut, dar a reușit doar să scoată un da. Bine, du-te acasă. Dar Lidia știa că nu va putea să-și vadă soțul. Numai nu astăzi. Inima i-a bătut mai repede, mintea a început să-i ofere variante de răspuns, iar Lidia a spus primul lucru care i-a venit în minte. Nu pot. Mama se simte rău. Dar tatăl? A plecat la frate în sat. Înțeleg. Și ce? A întrebat Oleg, fără interes. Lidiei i-a venit imediat în minte ultima lor discuție serioasă. Își amintea cum Oleg și-a mărturisit durerea, că tatăl său l-a părăsit. Atunci a spus că și-a promis că nu va proceda niciodată așa cu fiul său. Dar cum ar fi putut să-și încalce propria promisiune? Poate că este o greșeală. Speranța s-a așezat în inima ei, iar chiar și vocea Lidiei a devenit mai veselă când a răspuns, voi sta la mama, temporar. E greu pentru ea singură. Bine, nu ai uitat că în curând plec din nou la muncă? Da, îmi amintesc, desigur. Dar nu pot să o las pe mama singură. Te descurci cu Max. Cât timp nu sunt? Ce e cu Max? E deja un băiat mare. Are deja o fată. Nu mai avem nevoie de el. Inima a sărit. De fapt, avem nevoie. Oleg a suspinat greu. Aha, deci, în general, ești la mama. Bine, pa. Te sărut. Lidia a pus telefonul în buzunar. Toate sentimentele s-au amestecat. Poate că, într-adevăr, s-a înșelat? Ar putea Oleg să o înșele. Oleg. Olegul ei, care cândva a jurat iubire și fidelitate. Puțin probabil. Totuși, oricât de mult s-ar justifica Lidia, nu putea nega evidentul. Văzuse ceea ce văzuse. Și era clar, ca o zi de vară însorită, că trebuie să se ocupe de asta. Sunând fiului și asigurându-se că se descurcă fără mamă, Lidia s-a dus la părinți. Nu știa ce să facă mai departe, dar era sigură că totul se va rezolva cumva. Poate, de la sine. Lidia stătea pe canapea în apartamentul părinților, gândindu-se la cât de complicată era viața ei. Inima ei era strânsă de durere când își imagina pe Oleg râzând cu Nina. De ce râdeau? Poate aveau glume comune? Ce îi lega? Dragostea sau altceva? Lidia nu știa ce să mai gândească. Și atunci a sunat telefonul. Luând telefonul în mână, Lidia a rămas surprinsă. O suna Nina. Lidia, salut, ce mai faci? A întrebat ea cu ușurință, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Salut, Nina, a răspuns Lidia, ascunzând tremurul din voce. Da, aici e totul bine. Tu ce mai faci? Oh, nu-ți poți imagina. Lidia a înghițit nodul din gât. Ce? Îți amintești că ți-am povestit despre noul meu?
Despre acel frumos. Da, îmi amintesc. Așa că, s-a întâmplat ceva. Desigur, bănuiesc, dar totuși sunt în șoc. Pe scurt, a cumpărat o casă pentru noi. Dacă situația ar fi fost alta, Lidia ar fi fost cu siguranță fericită pentru prietena ei. Dar acum, după tot ce a văzut, a simțit că ceva a murit în interiorul ei. Nevrând, s-a gândit la Oleg, la muncile sale, câștiga bine. În trecut, îi dădea bani Lidiei, dar în ultima vreme părea mai modest, ca și cum ar fi economisit pentru ceva. Încercând să nu-și arate emoțiile, Lidia a întrebat serios: "Felicitări! Și ce? Ați și mutat?" "Da, eu mă instalez. Aștept soțul." "De unde?" "Păi, de la muncă." Lidia a suspinat greu. "Și cum e casa?" "Oh, casa e pur și simplu minunată. Iubitul meu a cheltuit o avere pe ea." Nina a povestit cu grijă despre noul colț confortabil, unde, așa cum a asigurat ea, organizarea era perfectă. Lidia a simțit cum lacrimile îi vin în ochi din amărăciune. "Aș veni la tine," a spus Lidia cu precauție. "Mă întreb cum e totul acolo. Și unde se află casa?" "Oh, acum nu-mi este foarte convenabil, iar soțul meu va veni în curând. Nu prea am timp pentru oaspeți." "În general, mai târziu," a spus Nina evasiv. Și deși totul părea extrem de clar, nu voia să creadă în asta. Lidia nu știa ce să răspundă. A întrebat: "Dar unde e casa?" "În Naculovo," a spus Nina cu mândrie și apoi a tăcut. De fapt, nu contează, e departe." "Înțeleg. Bine, sună-mă când te eliberezi." "Neapărat. Ești, probabil, ocupată?" "Și eu." "Bine, pa." Anxietatea a strâns pieptul când Lidia a aruncat telefonul pe canapea. Inima îi bătea, dar, evident, refuza să accepte noua informație. Asta părea o glumă, o farsă. A petrecut câteva ore stând, ridicându-se doar când îi amorțeau toate membrele. S-a ridicat, a aruncat o privire în dormitorul părinților, apoi s-a dus la bucătărie. Mâna i s-a întins instinctiv spre frigider, iar privirea i-a căzut pe un borcan de gem de căpșuni dulce. Iar pe masă era pâine proaspătă, iar acolo, în spatele borcanului, se ascundea untul. Deși și-ar fi dorit să se cufunde în melancolie, mâncând carbohidrați, Lidia a închis frigiderul. Poate că această mâncare era cauza tuturor nenorocirilor ei? Au trecut câteva zile. Lidia știa că soțul a plecat la muncă și s-a întors în apartamentul ei. Din fericire, fiul nu bănuia nici măcar că între părinți se întâmplă ceva. Lidia încerca să se comporte natural, dar știa că nu va rezista mult timp. A venit vremea să afle totul. A cerut șefilor să-i schimbe puțin programul de lucru, a luat mai multe ture la rând, pentru a avea mai multe zile libere în viitor. Când, în sfârșit, au sosit, s-a apucat de treabă. Cât de bine că a reținut numele localității unde Nina a cumpărat casa unui misterios bărbat. A sunat un agent imobiliar local cunoscut, întrebând dacă s-a cumpărat recent o casă în Naculovo. Așa cum se aștepta, s-a cumpărat. Totuși, nimeni nu i-a spus numele. Nu erau nume, dar a reușit să afle locația casei. A aflat numărul terenului și a început să aleagă o zi pentru a vizita noua casă a bunului ei prieten. Lidia s-a cufundat din nou în amintiri, gândindu-se la cum își planificase cândva viitorul împreună cu Oleg. Fiecare moment petrecut împreună cu el a fost pentru totdeauna înregistrat în inimă. Dar acum, când Oleg, poate, o alesese pe Nina, aceste amintiri au devenit doar o sursă de durere. A simțit nevoia de acțiune, de a rupe acest cerc vicios de frică și disperare. În ziua următoare, în ultima zi liberă, adunându-și gândurile, Lidia s-a dus în acela Culovo, pașii ei aducând ușurință inimii ei grele, în timp ce căuta adresa pe care o memorase. A ajuns la casa de la marginea orașului, unde aerul pătrunzător al toamnei timpurii șoptea despre schimbări prin frunze, s-a oprit la porțile metalice acoperite cu viță de vie sălbatică și a înghețat. Casa arăta veche, dar părea că, într-un moment, acest loc va reveni la viață. Cu durere în inimă, Lidia a recunoscut mâna Ninei. Totul era frumos, cu gust, exact așa cum îi plăcea prietenei ei. Dar este ea prietena ei? Acum era momentul să afle. După o oră de așteptare, a fost răsplătită, iar Nina a venit cu mașina ei scumpă.
Lidia s-a strecurat în tufișuri și a început să observe. Nina a parcat. A alergat în casă. Inima i-a înghețat. Fie că va apărea un misterios frumos, fie că va fi Oleg, Lidia a simțit că abia se mai ține pe picioare. După încă 40 de minute, o umbră a apărut brusc în fereastră. Lidia s-a lipit instinctiv de gard, ascunzându-se în spatele ramurilor spinoase, ascultând, încercând să prindă sunetele din casă. Inima ei a început să bată mai repede când a realizat că ceea ce începe nu este doar o observație, ci adevărul iese la iveală. Nina a deschis draperiile, de parcă dorea să fie văzută, poate nu doar ea. Încă câteva minute, iar la ușa casei s-a oprit un taxi. Lidia a ținut respirația și a fost sigură că a murit în acel moment, dar durerea sufletească îi spunea că adevăratele ei suferințe abia încep. Din taxi a ieșit Oleg, a spus ceva șoferului și a intrat cu încredere pe teren. Lacrimile au început să-i curgă din ochi, dar Lidia a rezistat. Nu putea altfel. A observat cum soțul intră în casă. Afară s-a întunecat. Lumina din casă era aprinsă. Draperiile erau deschise. Și după câteva minute, Lidia a văzut cum Nina și Oleg s-au unit în săruturi, ca niște pijamale, s-au prins unul de altul, fără să vrea să se lase. Se sărutau și sărutau, de parcă făceau asta ca să-i facă rău Lidiei, de parcă știau că ea privește. A reușit să-și abată privirea când prietena și soțul au dispărut din câmpul ei vizual. Au căzut. Împreună. Se părea că pe pat. Strângând pumnii, Lidia simțea cum amărăciunea trădării pătrunde în fiecare celulă a corpului ei. Nu mai putea rămâne acolo, ascunzându-se în umbră, fiind nevoită să observe o scenă pe care nu și-ar fi putut imagina-o. S-a întors brusc și a plecat, dar gândurile îi sfâșiau conștiința, iar de îndată ce a reușit să se întoarcă în satul ei, agitația din interiorul ei a început să se calmeze, dar nu pentru mult timp. Lidia stătea pe pragul apartamentului, durerea din inimă nu-i dădea voie să respire liniștită. Încerca să-și îmbălânzească toate emoțiile, dar lacrimile din ochii ei o trădau. Adunându-și curajul, a intrat în casă și s-a lovit imediat de privirea nemulțumită a fiului. "Mamă, unde ai fost?" a întrebat el, de parcă el ar fi fost părintele ei. Nu putea să-și permită să se prăbușească în fața lui Max. Eu am fost la plimbare." Fiul, observând starea proastă a mamei, a alergat spre ea. Ochii nevinovați încercau să înțeleagă ce se întâmplă. "Mamă, ce s-a întâmplat?" a întrebat el. Lidia și-a strâns buzele, pentru a nu dezvălui adevărul, și, privindu-le în ochi, a spus, doar că ziua nu a fost bună, dragule. "Am multe de făcut." "Dar tu ai avut liber." "Da, am fost la prietena mea." "Max, vreau să dorm." Simțea cum inima ei se rupe, cum să-i explice că uneori adulții fac greșeli și nu toate secretele trebuie spuse. "Știi, totul va fi bine," a adăugat Lidia, încercând să pună în cuvinte căldura pe care nu a putut să o ofere soțului. Maxim, fără să se aștepte, a îmbrățișat-o pe mamă, zâmbind, fără să bănuiască că acel zâmbet era singura ei salvare de furtunile ce urmau. Indiferent de cum se desfășura viața, munca era muncă. Lidia a ieșit din ambulanță, simțind cum vântul rece o pătrunde sub jachetă. Ca de obicei, a luat cu ea trusa medicală și, suspinând greu, s-a îndreptat spre vechea ușă înclinat. Ultimele evenimente din viața ei păreau insuportabile. Gândurile despre trădarea soțului nu o părăseau nici măcar o clipă. Colegii o întrebau despre ceva, dar Lidia nu-i auzea. Nu putea accepta trădarea lui Oleg, a meritat așa ceva? Dacă da, atunci să o lovească un meteorit chiar acum. Împiedicându-și vocea interioară, a bătut la ușă și a deschis-o. Apelul s-a dovedit a fi obișnuit, iar rudele îngrijorate chemaseră ambulanța pentru bunicul. Ce s-a întâmplat? Deocamdată nu era clar. Lidia și colegii au intrat înăuntru. Bătrânul stătea într-o cameră semi-întunecată, printre ziare împrăștiate și lucruri prăfuite, iar rudele nu erau prin preajmă. Lidia a fost prima care a vorbit. Ce s-a întâmplat? Bătrânul a ridicat ochii îngălbeniți. Nimic. Nepotul te-a chemat. Nu a putut să aștepte. Vezi tu. Treburile. Lidia s-a încruntat. Și ce te îngrijorează? Pe mine. Nimic. El are ceva. Nu știu. Colegii s-au privit. Iradiați și obosiți cât se poate. O nouă chemare inutilă, o altă pierdere de timp. Lidia și-a strâns buzele și a întrebat.
Ești sigur? Ce a spus nepotul tău? Bătrânul a dat din mână. El se îngrijorează că mi-au cedat picioarele. Ce să mai spun? Lidia a ridicat sprâncenele. Ce ai? Și de când? A dat din umeri. Nu știu. Și ce contează? Băieți, plecați. Nu mai pot fi ajutat. De când? A insistat Lidia. Bătrânul a întors privirea cu rușine. Nu mă amintesc. Am lucrat și eu cândva la ambulanță. A recunoscut el brusc. Doctorul, colegul Lidiei, a ridicat ochii, a trecut cu încredere înainte și a început examinarea. Lidia s-a apropiat și a spus brusc ceea ce a făcut inima să bată mai repede. Dacă ai lucrat la ambulanță, atunci, ca și noi, ai visat să ajuți oamenii. Asta e adevărat. A răspuns el pe un ton de suspin. Atunci de ce nu vrei să te ajuți singur? A întrebat Lidia, acoperindu-și gura cu mâna. Se părea că a realizat ceva atât de evident, dar atât de important. Își amintea cum, în copilărie, visa să ajute oamenii. A crescut și, dintr-o dată, a căzut într-o capcană. Oamenilor le ajută, dar ce este cu ea? Fără să-l asculte pe bătrân, Lidia s-a retras într-o parte. În colțul camerei a observat o oglindă și a șters cu dispreț praful cu partea din spate a palmei. Nu cumva aceasta este o femeie obosită în reflecție. Aceasta este ea. Cum poate să prescrie diete bolnavilor, când ea însăși nu este în stare să se adune? De ce a uitat de sine? A uitat că este o femeie tânără. Lacrimile ei s-au adunat în ochi, iar în acel moment a auzit clar întrebarea bătrânului: să te ajuți pe tine este mult mai greu decât să-i ajuți pe alții, nu-i așa? Da, a răspuns Lidia în șoaptă. Și-a șters lacrimile și s-a întors la muncă. Nu a mai vorbit cu bătrânul, l-au dus la spital. Acea chemare a devenit punctul de plecare pentru Lidia. Știa ce să facă mai departe și acum știa că totul va fi bine. Dar inima ei încă se strângea de anxietate. Nu putea să-și imagineze cum îi va spune ce știe. Nici ea nu a înțeles cum a reușit să ia această decizie. Totuși, nu mai era loc de întors. Lidia știa că va fi o discuție grea. Zâmbetul lui, pe care îl iubea atât de mult, acum îi se părea străin. Îi reveneau în minte momentele în care visau la un viitor fericit, dar toate acestea s-au transformat în praf, când în mintea ei a apărut imaginea Ninei, prietena care a trădat nu doar pe ea, ci și ideea de prietenie. Când Oleg s-a întors în sfârșit, Lidia a simțit cum un nor de furtună o acoperă greu. Nu a putut să-și stăpânească lacrimile. El a deschis ușa și a strigat, fără să bănuiască nimic. Familie! M-am întors. Din ochi i-au sărit lacrimi. Cum ai putut? A ieșit din gura ei imediat. Chiar vrei să fii ca tatăl tău, care a părăsit familia pentru o altă femeie? Oleg a rămas șocat. Ce? Știu tot. Știu că ești cu Nina. Știu că i-ai cumpărat o casă. Cum ai putut să faci așa ceva? A întrebat ea, dar cuvintele ei s-au izbit de zidul tăcerii lui neclintite. În interiorul Lidiei se zbătea un sentiment de trădare, furtuna emoțiilor o sfâșia. Adunându-se, în sfârșit, Oleg a început să vorbească. Cum ai? Am văzut cum vă plângeați prin video. Fără să-și scoată pantofii, Oleg și-a plecat capul. Asta nu este ceea ce... Dumnezeule, taci! A ieșit din gura ei. Cum ai putut? A repetat ea. Nu-i vorbesc despre trădare. Cum ai putut să-mi povestești despre tatăl tău, când tu însuți faci la fel? Cum ai putut să-l judeci pe tată, dacă tu însuți ai cumpărat amantei o casă? O casă! Dumnezeule! Ești chiar mai rău decât tatăl tău. Lidia! M-am îndrăgostit. A spus el cu o sinceritate dureroasă. Da, într-adevăr, am cumpărat o casă pentru mine și Nina, dar este pentru binele nostru comun. Am cumpărat casa de parte de-a noastră, ca să nu aflați. Nu vreau să părăsesc familia. Nu vreau să-l rănesc pe fiu, dar sentimentele. Sentimente! A strigat Lidia, simțind din nou cum ceva sumbru se strânge în interiorul ei. Mi-ai luat totul. Am făcut pentru tine tot ce am putut, iar acum îmi spui că te-ai îndrăgostit de alta. Ai cumpărat o casă și ai îndrăznit să spui că este pentru binele comun? Înțeleg că nu este corect, dar nu am vrut. M-am încurcat. Vocea lui tremura,
dar Lydia nu voia să audă despre această confuzie a lui. Nu putea să creadă că el încearcă să se justifice, de parcă totul ar fi fost doar un joc, nu o trădare. Te-ai încurcat, a repetat ea, iar lacrimile pe care le-a ținut atât de mult au început să curgă din ochi. Te-ai încurcat. Și eu cum să trăiesc cu asta? Ai făcut alegerea ta. Ești un trădător. Inima Lidiei se rupea în bucăți, dar în acel moment a simțit că nu mai poate suporta. S-a ridicat și a strâns pumnii. Du-te, pleacă din casă, du-te la Nina, nu degeaba i-ai cumpărat o casă. Nu mai pot să te văd, nu pot să cred. Bine, Amanta, dar de ce Nina? Cum v-ați cunoscut? Îți amintești, odată a fost la tine acasă, iar eu am revenit mai devreme de la muncă. Îmi amintesc. Și ce? Și atunci ați avut totul. Da, a recunoscut el. Pleacă, a repetat Lydia. Nu pot să te văd. Ai fi putut să-mi mărturisești totul când ai realizat că te-ai îndrăgostit de ea. Minciuna ta este mult mai rea decât trădarea. Dar nu am vrut să fiu ca tatăl meu, a spus el încet. Nu voi pleca de la voi. Vei pleca, a spus ea cu fermitate și siguranță. Uimit, de parcă abia acum a realizat amploarea întâmplării, Oleg s-a întors încet spre ușă. Lydia s-a prins că se uită la bărbatul care a fost soțul ei, dar acum îi se părea străin. A strâns din dinți. Așa că a fost totul. El a ieșit în tăcere din casă, iar când ușa s-a închis în urma lui, în aer a rămas un sentiment de tăcere distrugătoare. Lydia a rămas singură, iar inima ei, deși plină de durere, în sfârșit a câștigat libertatea. A venit vremea să schimbe ceva, să se ajute pe sine. Lydia a stat în întunericul casei sale ore întregi. Cât timp a trecut? Nu se știe. Totuși, părea că era necesar. Lydia s-a trezit doar când a auzit cum s-a deschis din nou ușa de la intrare. Fiind sigură că este Oleg, a alergat în hol, sperând să-l întoarcă pe loc. Dar în hol l-a văzut pe fiu. El a observat starea mamei, iar ochii lui s-au lărgit. Mamă, ce s-a întâmplat cu tine? Totul. Lidiei era atât de greu să spună că este bine, dar știa că nu va putea să-și mintă fiul la nesfârșit. Aplecându-și capul, a avut dificultăți în a găsi cuvintele. În același timp, Maxim s-a uitat în jur. Tatăl ar fi trebuit să se întoarcă astăzi de la muncă. Unde este? A plecat, a recunoscut Lydia. Unde? Eu. Lydia l-a rugat să plece. Maxim părea că nu s-a mirat. După ce a stat pe loc, a întrebat, ai aflat totuși? Și Lydia a rămas surprinsă. Ce? Despre ce vorbești? El a întors privirea și a mers în bucătărie. Păi, despre femeia lui, a spus el, fără să se întoarcă. Lydia a rămas cu ochii mari. Da, dar de unde știi tu? A zâmbit slab. Am auzit cum vorbea cu ea la telefon. Lydia a simțit că îi se învârte capul. Deci tu știai tot? Păi, bănuiesc, a explicat Max. Ei bine, dacă l-ai dat afară, înseamnă că nu mi s-a părut. Lydia și-a strâns buzele. Și ce părere ai despre asta? Nu ești supărat pe noi? El a ridicat sprâncenele. Eu? De ce aș fi supărat? Păi, pentru că nu am reușit să păstrăm familia. Maxim a dat din mână. Nu sunt supărat. Chiar sunt bucuros că ai avut curajul să faci asta. Ce sens are să fiți împreună, dacă v-ați iubit deja de mult? Mai bine să fiți departe unul de celălalt, dar să fiți fericiți. Lydia nu știa ce să răspundă. Tatăl tău nu a vrut să plece. Da, a recunoscut că s-a îndrăgostit, dar nu intenționa să părăsească familia. Nu voia să te rănească. Iar tu, se pare că tu știai deja tot. Aha, și sunt chiar bucuros că l-ai dat afară. El a aruncat o privire gânditoare asupra mamei și a spus înainte de a dispărea în camera lui. Sper că acum vei avea timp pentru tine. Și Maxim a plecat, lăsând-o pe Lydia singură. Au trecut câteva zile. Lydia stătea din nou la fereastră în bucătărie, gândindu-se la viața ei. Afară strălucea soarele dimineții, iar în inima ei se pregăteau schimbări. În curând urma să depună cererea de divorț și deși știa că este un pas decisiv, în interiorul ei domnea o liniștită încredere. Spre surprinderea tuturor, Max a susținut-o pe mamă și chiar mai mult. Era bucuros că părinții au decis în sfârșit să divorțeze. Adunându-și curajul,
Lidia s-a înscris la o sală de sport. Primele antrenamente i-au fost dificile, dar cu fiecare sesiune simțea cum corpul ei devine tot mai puternic. Diminețile petrecute alergând prin parc îi revigorau gândurile, oferindu-i un impuls de energie. Lidia s-a mirat cât de ușor a început să respire, când a început să se gândească la sine și la dorințele ei. A aruncat din frigider toată mâncarea nesănătoasă, a început o dietă, fără carbohidrați. Lidia nu se aștepta că mâncarea are un impact atât de mare asupra organismului, a început să se simtă mai bine, mai ușor, iar din casă dorea să iasă tot mai des. Timpul a trecut, iar Lidia s-a schimbat vizibil. A redescoperit bucuriile vieții, a început să iasă mai des cu colegii, să viziteze cafenele noi, teatre, expoziții. Uneori își amintea de zilele petrecute cu Nina, dar repede își alunga gândurile. Între timp, Nina nu a sunat-o pe prietenă niciodată. Se pare că Oleg i-a spus despre faptul că Lidia a aflat totul. Și deși soția înșelată credea că Nina ar fi putut să se explice, era fericită că nici Oleg, nici Nina nu îi mai aminteau de sine. Fiecare zi devenea pentru ea o nouă descoperire, plină de culori și emoții vii. Lidia nu mai era închisă în rutina care cândva îi se părea singura opțiune. La uimire, Max a rămas în relații bune cu tatăl său. Și deși Lidia încă era supărată pe Oleg, era fericită că totul s-a rezolvat atât de ușor. Oricât de mult și-ar fi dorit, nu și-a permis să spună niciun cuvânt rău despre fostul soț în fața fiului său. Datorită ei, legăturile familiale s-au păstrat, chiar dacă s-au întins. Lidia a învățat să trăiască din nou. Într-o dimineață, în timpul unei alergări în parc, un bărbat înalt și simpatic cu un zâmbet prietenos s-a apropiat de ea. S-a prezentat ca fiind Dima, întrebând-o dacă nu vrea să-i facă companie la alergare. E mult mai distractiv să alergi în doi. Și Lidia a fost de acord. Au început să converseze și, se pare, aveau multe în comun. Dima era mai în vârstă decât Lidia, dar asta nu conta deloc. Era, ca și Lidia, divorțat, soția lui plecase la altul. Dima i-a povestit că nu a reușit să păstreze o relație bună cu ea, dar, din fericire, încă mai vorbea cu fiica lui adultă. Nici nu și-au dat seama cum au petrecut întreaga zi împreună, iar de atunci întâlnirile lor au devenit din ce în ce mai frecvente și regulate. Dima s-a dovedit a fi nu doar un partener încurajator, ci și un ascultător atent. Împreună au început să exploreze împrejurimile, să se relaxeze în natură, să împărtășească visele. Lidia simțea că inima ei începe să bată altfel, iar zâmbetul ei reflecta fericirea interioară. Se părea că Lidia și-a regăsit din nou sinele. Cu fiecare zi, devenea tot mai încrezătoare, a slăbit, a început să aibă grijă de ea, a cumpărat haine noi, și-a făcut coafuri, zâmbea reflecției sale în oglindă, a înflorit, iar această imagine înfloritoare o bucura nu doar pe ea, ci și pe fiul ei. Băiatul era mândru de mama lui și o susținea mereu, mai ales în legătură cu divorțul de tatăl său. Cine s-ar fi gândit vreodată la așa ceva? Când a venit momentul, Lidia a depus cererea de divorț. Procesul s-a dovedit a fi nu atât de înfricoșător pe cât își imagina. Și deși Oleg nu a vrut asta până în ultimul moment, a fost de acord, realizând că este mai bine pentru toți. Lidia a simțit o ușurare când a primit documentul de divorț. Și de ce trebuia să aștepte? De ce s-a lăsat atât de mult? Oricum, trecutul nu poate fi schimbat. E bine că Lidia și-a preluat viața în propriile mâini la timp. În sfârșit, a reușit să se ajute singură. Acum, cu fiecare zi nouă, Lidia simțea cum lumina ei interioară crește, a redescoperit lumea posibilităților, comunicarea interesantă și bucuriile vieții. Era pregătită pentru noi realizări, plină de energie și inspirație. Și toate acestea se datorau în primul rând deciziei ei de a deveni cea mai bună versiune a sa. A trecut un an. În acest timp, viața Lidiei s-a schimbat complet. Parcă s-a întinerit cu 15 ani și a devenit o persoană complet diferită. După câteva luni de întâlniri, Dima i-a mărturisit sentimentele, iar ei au început să se întâlnească. Dima și Lidia plănuiau să se mute împreună, dar Lidia dorea mai întâi să-l trimită pe Max la studii. El terminase deja școala și se pregătea pentru admitere în oraș. În acea zi însorită, Lidia stătea la o masă în cafenea. Fețele vizitatorilor se schimbau în jur. Lumina soarelui strălucea în încăpere. De departe, se auzea zgomotul unei mașini de cafea. Starea de spirit ar fi putut fi excelentă, dar Lidia era vizibil nervoasă.
ceea ce nu era deloc surprinzător. În orice moment, Oleg urma să apară. Lidia se uita în jur, întorcându-se de fiecare dată când se deschideau ușile de la intrare, dar fostul soț nu apărea. Întârzie, nu e caracteristic pentru el. Și atunci Lidia a primit un mesaj și, cu reluctanță, a desprins privirea de la ușă pentru a vedea cine a scris. Era Dima, el urma să o ia pe Lidia din cafenea după întâlnirea cu Oleg și întreba când se va elibera iubita lui. Se pare că pregătise o surpriză. Lidia zâmbea larg, răspunzând la SMS-ul iubitului, și nici nu a observat când s-a apropiat cineva de ea. A ridicat privirea și a rămas surprinsă. Aproape de masa ei stăteau doi. Oleg și Nina nu o mai văzuse pe fosta prietenă de când aflase despre relația ei cu Oleg interesant. Are ceva de spus? Lidia a zâmbit, pregătindu-se să pună această întrebare direct, dar s-a oprit brusc. Abia acum a observat cum arăta Nina de la acea frumoasă cu picioare lungi, nu mai rămăsese nimic. Nina se îngrășase. Părul murdar era strâns într-un coadă neîngrijită pe bluză. Era o pată, deși aproape invizibilă. Fusta părea să-i scurteze picioarele. Arăta obosită și palidia. Lidia nu s-ar fi gândit niciodată că Nina poate arăta așa. A rămas nemișcată, neștiind ce să spună, iar în acel moment Oleg a vorbit. "Salut!" a spus el, zâmbind ușor. În ochii lui se citea uimirea. Se părea că era surprins de aspectul ei. "Ei bine, arăți uimitor." "Salut!" Lidia l-a privit evaluativ. Arăta mai îmbătrânit, cu o privire grea și o povară pe umeri. "M-am gândit că vei veni singur," a spus ea. Oleg s-a așezat încet în fața ei, iar Nina a urmat exemplul lui. A apărut o pauză stânjenitoare. Lidia și-a strâns buzele și s-a adresat fostei prietene. "Ce mai faci, Nina?" "Bine," a scuipat aceasta cu răutate. Oleg a suspinat greu, explicând. "Avem doar niște afaceri comune, de aceea am venit împreună." "Nu te justifica," a spus Lidia zâmbind. "Să trecem la subiect." "Hai, ei bine, ce mai face Max?" "A decis?" a întrebat fostul soț. Lidia a dat din cap. "Da, vrea să studieze medicină." Oleg a zâmbit. "Tot în tine." "Mă bucur pentru asta." Fără să observe privirea nemulțumită a Ninei, a continuat. "Așa că de ce m-ai chemat?" "M-am gândit mult la admiterea lui Max. Până la urmă, el va pleca în alt oraș. Poate să stea și la cămin, dar mi se pare că ar fi mai bine să închiriem un apartament. Propun să ne punem de acord pentru asta." Oleg a făcut ochii mari. "Dar studiile vor dura mai multe luni. Ești sigură că, ei bine, te vei descurca?" Lidia a zâmbit strălucitor, cu încredere. "Nu am probleme financiare. Dima mă ajută. Mai mult, în curând mă voi muta la el, iar apartamentul nostru va fi gol, deoarece plănuisem să-l lăsăm lui Max. Cred că, cât timp el studiază, putem să-l închiriem. Dar banii aceia, probabil, nu vor fi suficienți. Așa că aștept sprijinul tău." Oleg s-a întors. "Da, desigur, îi vom închiria un loc. Dar ce va face acest Dima?" A tușit în pumn. "E totul serios între voi?" Evident, Nina plănuia să lovească pe iubitul ei sub masă fără ca el să observe, dar Lidia a observat cum s-a schimbat fața lui Oleg și, desigur, nu i-a scăpat cât de mult a afectat întrebarea lui Oleg pe Nina. Lidia a dat din cap și a întrebat cu răutate. "Dar ce?" Nemai putând să se abțină, Nina s-a ridicat brusc de la masă, aruncând o privire nemulțumită fostei prietene și a spus: "Voi aștepta afară." Oleg nu a oprit-o. Nina a plecat, iar tăcerea s-a așezat din nou asupra foștilor soți. "Ei, cum ești?" După câteva minute, în sfârșit a întrerupt tăcerea Lidia. "Trăiesc," a spus el, ridicând din umeri. "Știi, nimic nu se va schimba dacă nu înceți să faci ceva." "Dar tu chiar te-ai schimbat," a spus el. Lidia a zâmbit. Îi plăcea că eforturile ei au fost observate. Dar în adâncul sufletului știa că noua ei viață nu este doar despre aspectul exterior. "Da, munca asupra ta este importantă," a spus ea, privindu-le direct în ochi. "Și, revenind la întrebarea ta, între mine și Dima este totul serios. Și, apropo, el m-a iubit chiar înainte de schimbările mele," a adăugat ea. Oleg și-a plecat privirea, bătând nervos degetele pe suprafața de lemn a mesei. "Ei bine, mă bucur pentru voi." "Mulțumesc."
Și eu mă bucur pentru voi cu Nina. Lydia. A făcut o pauză, ca și cum s-ar fi pregătit să spună ceva. Trebuie să-ți spun ceva. S-a alarmat, dar nu a dat de înțeles. Nina. Ea. S-a schimbat și ea, dar nu în bine. În acest an s-au întâmplat multe. Nu știam că va fi atât de greu. Dar tu ai vrut asta, nu-i așa? A întrebat-o bâlând Lydia. Am făcut alegerea noastră. Da, dar, știi, nu m-am gândit niciodată că te voi pierde pentru totdeauna. Sincer. S-a uitat la ea, iar în ochii lui a apărut o umbră de regret. Mă gândesc adesea la cum au fost lucrurile între noi și regret. Nu am vrut să plec din familie atunci, și tu știi asta. Regreți nu pentru noi, Oleg, regreți pentru tine, a răspuns ea în șoaptă. Am încetat să am grijă de mine, iar tu ai început să cauți pe altcineva. Ai găsit. Ce vrei acum de la mine? Nimic. Îmi pare rău. Mă bucur pentru tine, Lydia, a spus el cu o tristețe sinceră. Chiar mă mândresc cu tine și știu că și Max este mândru. Dar spune-mi, ești cu adevărat fericită cu el? Da, Lydia s-a uitat la ceas. Nu înțeleg prea bine la ce se referă această conversație. Da, nu la nimic, a răspuns Oleg, strângându-și buzele. Și tu, ai vreo planuri? A râs ea. Și ce? Ei bine, sunt doar curios. A luat telefonul în mână. Dima ar trebui să mă ia de aici și se pare că vom merge undeva. Unde? Nu știu. Înțeleg. Tu și Nina păreați că aveți planuri sau ce? Vrei să-l aștepți pe Dima și să te întâlnești cu el? Nu. Mi-e suficient ce mi-a spus Maxim despre noul atip al mamei. Se înțeleg perfect. Știu. Se pare că este un om bun. Lydia i-a zâmbit fostului soț. Ei bine, acum că am decis totul, ce zici? Ne luăm la revedere? Da, cred că ar fi mai bine să plec. S-a ridicat. Fața lui a căpătat o expresie neutră obișnuită. Ai grijă de tine, Lydia. Și tu. S-a uitat la ea cu interes. Ce? Ei bine, dacă ai ales-o pe Nina, ai grijă de ea. Nu o lăsa să cadă în disperare, așa cum am permis eu să-mi fac. Susțină-o. Ajută-o să se pună pe picioare. Ai fost întotdeauna atât de bună, a spus Oleg cu o tristețe liniștită. Mă duc acum. Când ușa s-a închis în urma lui, Lydia a simțit cum o ușurare revine în inima ei. Despărțirea de trecut i-a adus o ușurare mult așteptată. După câteva minute, Dima a intrat în cafenea, a plătit nota ei, iar împreună s-a urcat în mașină. În acea zi, Lydia a primit a doua cerere de căsătorie din viața ei, iar ea a acceptat, sperând foarte mult că de acum înainte totul va fi bine pentru ea.